Care e diferența dintre volt și watt, domnule ministru al energiei? Când vorbim despre watt, kilowatt, vorbim explicit despre unitatea de măsură a curentului electric, despre volt măsurăm puterea instalată în rețeaua electrică. Dau un exemplu care l-am văzut. Vă rog, dați-mi. Că a rămas multă lume așa cu semnul întrebării, că nu le deosebiți, că nu le nu știu ce. Pentru copilul de 10 ani. E ca și cum ai avea o conductă, presiunea care o ai în acea conductă cu apă reprezintă echivalentul voltului, iar viteza cu care pleacă e echivalentul wattului. Poți să folosești cu vedeți că e invers. Cu precizarea că e invers. E unitatea de măsură pentru tensiune și respectiv pentru putere. Pentru presiune, unitatea de măsură pentru putere este voltul, unitatea de măsură pentru consum este wattul, care are factor deci nu, wattul e la putere. Megawattul, gigawattul. Exact. Wattul e la putere, domnul ministru al energiei.